Apocalipsa, capitolul 14. Și am privit, și iată, mielul stătea pe muntele Sion și împreună cu el erau 144.000, care aveau numele lui și numele tatălui lui scris pe frunțile lor. Și am auzit un glas din cer ca un vuiete de ape multe și ca un bubuit de tunet puternic, iar glasul pe care l-am auzit era ca al celor care cântă cu harpele lor. Și ei cântau un cântec nou înaintea tronului și a celor 4 ființe și a bătrânilor, dar nimeni nu putea să învețe cântecul, în afara celor 144.000 cei răscumpărați de pe pământ. Aceștia sunt cei care nu s-au întinat cu femei, căci sunt feciorelnici. Ei sunt cei care îl urmează pe miel oriunde merge. Aceștia au fost răscumpărați dintre oameni ca cel dintâi rod pentru Dumnezeu și pentru miel. Iar în gura lor nu s-a găsit minciună, ei sunt fără prihană. Și am văzut alt înger zburând în zenit, având o evanghelie veșnică, pe care trebuia să o vestească celor care locuiesc pe pământ, fiecărui neam, seminție, limbă și popor. El spunea cu glas puternic: Temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă, fiindcă a venit ceasul judecății Lui, și închinați-vă celui care a făcut cerul și pământul, marea și izvoarele apelor. Și a urmat un alt înger, al doilea, spunând: A căzut Babilonul cel mare, cel care a dat tuturor neamurilor să bea din vinul aprinderii desfrânării lui. Și le-a urmat un alt înger, al treilea, zicând cu glas puternic: Dacă cineva se închină fiarei și chipului ei și primește semnul pe frunte sau pe mână, va bea și el din vinul mâniei lui Dumnezeu, turnat neamestecat în potirul mâniei lui, și va fi chinuit în foc și sulf înaintea sfinților îngeri și înaintea mielului. Iar fumul chinului lor se ridică în vecii vecilor și nu au odihnă cei care se închină fiarei și chipului ei și oricine primește semnul numelui ei. Aici este răbdarea sfinților, cei care păzesc poruncile lui Dumnezeu și credința în Isus. Și am auzit un glas din cer zicând: Scrie: fericiți sunt cei morți, cei care de acum înainte mor în Domnul. Da, spune Duhul, după atâtea osteneli, ei se vor odihni, fiindcă faptele lor îi urmează. am privit și iată un nor alb, iar pe nor ședea cineva asemenea Fiului Omului, având pe cap o coroană de aur, iar în mână avea o seceră ascuțită. Și un alt înger a ieșit din templu strigând cu glas puternic către cel așezat pe nor: Trimiteți secera și seceră, fiindcă a sosit ceasul secerișului și secerișul pământului s-a copt. Iar cel care ședea pe nor și-a aruncat secera pe pământ și pământul a fost secerat. Și un alt înger a ieșit din templul care este în cer, având și el o seceră ascuțită. Și un alt înger a ieșit din altar, îngerul care are putere asupra focului, și a strigat cu glas puternic către cel care avea secera ascuțită, zicând: Trimiteți secera cea ascuțită și culege ciorchinii viei pământului, fiindcă strugurii ei s-au copt. Și îngerul și-a aruncat secera pe pământ
și a cules via pământului și a turnat totul în teascul mâniei celei mari a lui Dumnezeu. Și teascul a fost călcat în afara cetății și din teasc a ieșit sânge până la zăbalele cailor, pe o distanță de 1600 de stadii.